Procuratura Anticorupție anunță despre finalizarea urmăririi penale și remiterea în instanța de judecată pentru examinarea în fond a cauzei penale de învinuire a ex-directoarei filialei Don Dușene a unei bănci comerciale pentru încălcarea regulilor de creditare, abuz de serviciu și însușirea mijloacelor bănești în proporții deosebit de mari în procesul de creditare a mai multor persoane din raionele de nord ale țării. Procurorii Anticorupție și organul de urmărire penală al Inspectoratului de Poliție Don Dușeni au pornit și au cercetat mai multe cauze penale pe faptul delapidării și însușirii mijloacelor financiare în sumă totală de peste 1.800.000 de lei de la filiala băncii comerciale de către persoane ce reprezintă conducerea băncii, cauze care au fost conexate într-o procedură unică. La data de 24 august 2018, în legătură cu sustragerea învinuitei de la urmărirea penală, a fost dispusă căutarea acesteia, iar la 23 octombrie 2018, învinuita a fost reținută, pentru moment fiindu-i aplicată măsura preventivă, obligarea de a nu părăsi țara. În cadrul urmăririi penale, aceasta nu și-a recunoscut vinovăția. Totodată, procurorii anticorupție au sesizat Agenția de Recuperare a Bunurilor Infracționale din cadrul CNA pentru identificarea mijloacelor bănești sustrase și recuperarea prejudiciului cauzat, fiind recunoscută de peste 1.000.000 de lei. Dacă instanța vă găsi vinovată ex-directoarea filialei băncii, aceasta riscă o pedeapsă cu amendă de până la 1.000.000 de lei sau închisoare de până la 6 ani, cu privarea de dreptul de a ocupa anumite funcții sau de a exercita o anumită activitate pe termen de până la 5 ani.